astăzi o să vă arăt niște skin-uri cu coduri logic. Să trecem la skin-uri. Okay. Primul skin este un skin care îl știu eu de un timp. Ok, bun. Ok. Prima dată scriem, luăm părul. Părul. Mai pe să luăm. Ok. Prima dată le treceți păr. Și scrieți la ochelari black hair girl. Atenție to. Și luăm pe acesta. Bun. Și scriem la red cap red. Și trebuie să ne iei o șapcă. Ce mai lol. Trebuie să ne iei o șapcă. Nu asta, frate, nu găsesc. Este, nu știu cum să vă zic. Este cumva pe o parte. Așa oare? Ok, o să luăm pe acesta. Sau nu. Bro, nu găsesc o șapcă potrivită. Scriem cap. Scriem șapcă. Bro, nu găsesc o șapcă potrivită. Bă, m-a luat cineva. O pisică. Ok. Nu găsesc. Ok, o luăm pe asta. Așa. O luăm fața asta care o am eu. Luăm acești ochelari. Și... ok, nu, ignorați. Scriem... Da, nu, lasă. Așa. Dăm aici la ghiozdan și luăm ghiozdanul ăsta. Bun. Acum la coliere. O să vă dau și codul ăsta să nu știți. Acum la coliere luăm acesta. La pisica asta luăm ăsta și asta. Sau dacă vreți fără asta. Dar eu o iau. Bun. To heal! Ce se întâmplă? Că vrea să mă prinde. Ajutor. N-a văzut. Ok. Ok. Și... ok. Am scris la asta, scriem black. Și luăm
și la pantalon pe black. Amândouă. Ok. Și luăm, cred, luăm orice pantaloni scurți. Și am să vă dau niște coduri. Primul cod este 114755 441. Deci asta e codul. Și da, și sunt de acești papuci, ca să zic așa. Și am aici o grămadă de coduri. Mai am și pe negri. Codul și pe negri acum. Codul pentru papuci din ăștia, dar pe negri, este 1 2 0 0 8 0 1 1 3 6 9. Ăsta este codul, îl vedeți aici afișat pe ecran. Și o să dă. Și am mai scris mai greu, doar că scot papucii ceilalți. Și uitați, ăsta este primul skin. Uitați, ăsta este primul skin. Și dacă vreți, puneți aici la mers. Puneți ăsta, ultimul. Bun. Și asta este primul skin. Eu o să nu-l salvez pentru că este foarte tare, îmi place la nebunie. Salvez pe asta. Bun. Asta este primul skin. Uitați. Este foarte tare, mie îmi place chiar. Hai să trecem la al doilea skin. Stați. Să trecem la al doilea skin. Bun. Să trecem la al doilea skin. Scrieți întâi în ce păr, eu așa am mereu. Scrieți la păr blond. Și... Sau nu. Sau... Îl luăm pe ăsta. Vedeți. Îl luăm pe ăsta. Bun. Și scrieți la șapcă, scrieți Beautiful Neon. Nu, stai, era invers. Neon Beautiful. Și să vedem dacă îl găsim. Uitați, ăsta este. Și dacă vreți să aveți mai mult păr, scrieți aici Blonde Hair Girl. Dacă vreți, nu știu. Bun, ăsta și... Puneți orice păr vreți. Dar eu cred că o să las doar așa. Vreau să vă puneți și eu ăsta. Sunt foarte multe variante, vedeți? Deci puteți și pe ăsta. Deci este părul ăla, dar că pe blond. Bun. Și luăm aici, luăm această fundiță la șapcă. Luăm această fundiță și mai luăm asta. Așa. Bun. Și la ochelari luăm ăsta, acești ochelari și luăm fața aceasta. Am mai mergem la față și luăm fața aceasta. Da? Și luăm acești dinți. Și cred că mai luăm ceva.
telefon. Luăm asta. Acest cască ce-o fi ea. Și mai luăm asta. Deci jos de tot. Sau asta, dar eu o iau pe aceasta. La haine îmi scrieți să vedem ce variante sunt acolo. Scriem white. Da. Și luăm această bluză, este a doua pe rândul 1, este a doua, sau luăm asta, geaca asta. Eu o să iau pe asta și scrieți la pantalon tot white. Sau cum vreți voi, dar să scriu white. Bun. Și să văd dacă cu geaca asta este mai bine. Luați geaca asta dacă vreți să luați acest tricou. Sau dacă vreți puteți să luați această geacă, dar eu să iau geaca, că mi se pare faină. Bun, și acum o să la culiere luăm scriem aici cruce în cross cu DDS în engleză și vă dă o grămadă de chestii, dar eu cred că o să iau unul foarte mare. O să iau acesta, dar voi puteți să luați și ăsta dacă vreți. Puteți să luați orice, dar eu cred că o să iau, cred că ăsta, primul gen. Ăsta cred că să-l iau. Și am să vă dau niște coduri. Bun. Să vedem ce coduri mai am. Deci, bun. Primul cod, deci sunt niște mănuși albe. Pentru mănușile astea codul este 1161 3 7 9 6 9 6 4 pentru niște mănuși. Astea sunt mănușile. Și dacă vreți mai mari, mănușile mai mari, codul este 1 2 4 8 3 1 0 9 5 0 4 și sunt mai mari. Dar o să le iau pe asta mai mari. Și o să pun papucii ăia albi care vi-am arătat. Codul pentru papucii ăia albi sunt 1 1 4 7 5 5 8 5 8 5 4 4 4 1. Asta este codul. Sunt papucii care vi le-am arătat. Bun, asta este al doilea skin. Uitați. Eu să-l salvez pentru că mie îmi place enorm. Chiar știu să fac coduri. Deci îmi place. Lăsați așa tot, gen așa, perfect. Ok. Și astea au fost cele două skin-uri. Să dați mare like, subscribe în clopoțel. Vă pup!